Dacă ai părul lung și vrei să ai un breton sau să vezi cum îți stă, te învăț cum să faci asta îndată. Vei folosi din nou pieptănul, vei prinde părul într-o coadă, foarte aproape de cap. Pe zona aceasta trebuie să fie foarte, foarte plată și ai nevoie de 2 agrafe și un elastic. Prima agrafă o așezi foarte aproape de scalp și înfășori astfel încât să fie cât mai aproape, iar apoi prinzi agrafa astfel încât să nu se vadă. Înfășori cauți partea care este cea mai scurtă, pentru că se întâmplă pe o parte să fie un pic mai subțiat și atunci îl tapezi puțin, piepțin. Eu am partea aceasta un pic mai scurtă și atunci voi veni către partea aceasta și îmi voi distribui părul în așa fel încât să am breton. Desigur, asta poate fi o soluție și în cazul în care te enervează foarte tare firele albe. Și mai vin cu o idee, dacă zici, dar mi se vede zona de aici, nu este niciun fel de problemă. Iată că poți să fii chic și cu breton și fără să ți se vadă firele albe. Eu zic că este minunat pentru perioada asta de carantină.